FC Argeș pregătește un gest superb în memoria marelui Nicolae Dobrin. Chiar astăzi, 26 octombrie, în ziua în care s-au împlinit 16 ani de la moartea marelui fotbalist român, primarul municipiului Pitești, Cristian Gentea, a anunțat că propune ca tricoul cu numărul 10 să fie retras de la FC Argeș. Pentru a exemplifica mai bine respectul pe care îl poartă Neagicu, vreau să fac o propunere, uite, în premieră. Astăzi propun, m-am sfătuit și cu domnul Neagoe, astăzi propun Consiliul Director al Asociației să va ocupa Daniel Stanciu de lucrul ăsta, retragerea tricoului cu numărul 10. În momentul actual nu cred că avem un jucător care să merite să poarte un asemenea tricou la FC Argeș. Dacă pe viitor vom ajunge la alte concluzii, vedem ce facem atunci. În momentul de față, asta este solicitarea mea, sunt convins că Consiliul Director va aproba acest lucru și, începând de astăzi, tricoul cu numărul 10 să rămână doar al lui Nicolae Dobrin. Când va merita altcineva să-l poarte, se vor schimba lucrurile. Până atunci rămâne așa. În primul rând, știm cu toții ce a însemnat Neagicu Dobrin pentru fotbalul românesc, nu mai vorbim pentru FC Argeș, cel mai mare nume din istoria acestui club. Era normal să fim aici, în scurt timp o să ajungă toți componenții echipei noastre, tot lotul, pentru că este normal și niciodată nu cred că se va uita această zi. Va fi specială, va rămâne specială pentru toți oamenii care iubesc acest fenomen și mă refer la fotbal, indiferent că sunt argeșeni, olteni, moldoveni sau ardeleni. Deci, indiferent de unde vii, Nicolae Dobrin este unul dintre cele mai mari nume din istoria fotbalului românesc. Prințul din Trivale a adunat 390 de meciuri în tricoul echipei FC Argeș, a marcat 106 goluri și a fost desemnat de 3 ori cel mai bun fotbalist al anului în România. Printre multe alte momente importante din istoria echipei FC Argeș cu Dobrin pe teren, rămâne celebră victoria cu Dinamo din 1979, 4-3 în Ștefan cel Mare, când FC Argeș a câștigat al doilea și, deocamdată, ultimul titlu din palmares.